Marți, aleșii locali vor hotărâ dacă vor mai finanța de la buget fotbalul mușcelean și în sezonul competițional 2015-2016. Primăria și Consiliul Local s-au asociat în primăvară cu nou înființata Asociație Sportivă Mușcelul Câmpul Lung 2015, în vederea susținerii echipei de fotbal în Liga a treia. Din surse sigure și credibile, am aflat că aleșii locali nu ar mai fi fost de acord cu finanțarea echipei Mușcelul Câmpul Lung după ce a retrogradat sportiv la finalul ediției recent încheiate. Cum colega sa de serie C.S. Ștefănești s-a retras din competiție conform regulamentului Federației Române de Fotbal, locul ilfovenilor va fi luat de echipa retrogradată cu cel mai mare număr de puncte. Mușcelul Câmpul Lung a retrogradat în Liga a treia cu 29 de puncte și implicit va fi invitată de Federația Română de Fotbal să participe la competiție și din sezonul viitor. Astfel, iubitorii sportului cu balonul rotund vor putea urmări pe municipal jocuri la nivelul Ligii a treia. Asta numai în cazul în care aleșii locali vor fi de acord ca și pe viitor fotbalul mușcelean să fie susținut de la bugetul local. În altă ordine de idei, noua conducere la nivelul băncii tehnice ar fi fost deja stabilită. Astfel, Ovidiu Tică va fi uns antrenor principal, iar ca secunzi vor fi numiți Liviu Hapaină și Marius Badiu. Alexandru Popovici va rămâne lângă echipă, însă din postura de consilier pe probleme de fotbal.